Situație disperată pentru o familie de români din Suedia. Părinții se luptă de aproape 2 ani să-și recupereze fetițele luate abuziv de autoritățile suedeze. Despărțite de părinți și separată una de cealaltă, copilele sunt traumatizate, iar una dintre ele a încercat de 5 ori să-și pună capăt zilelor. Deși autoritățile române au făcut nenumărate demersuri, au fost complet ignorate de oficialii suedezi. Calvarul familiei Samson a început în decembrie 2022, de la un banal refuz. Una dintre fiice le-a cerut părinților un telefon nou și farduri. Supărată că s-a opus, fata de 11 ani a vrut să se răzbune și le-a spus profesorilor că este bătută de părinți. Imediat, Sara și sora ei mai mică, Tiana, au fost luate abuziv direct de la școală de asistența socială, chiar dacă fetițele au mărturisit că a fost o minciună. Ulterior, poliția a închis cazul din lipsă de probe, însă copilele tot nu au fost lăsate să revină acasă. Nu erau motive întemeiate, adică trebuie să fie marcatori, registrări, urme pe corp, ceva. Nu a fost nimic din toate acestea. Au sunat la doctori, au sunat la vecini și peste tot au auzit numai de bine. De aici începe construirea unui caz. O construirea unui caz mincinos în care asistența socială recurge la presiuni și la minciuni incredibile. Este vorba de includerea în camere separate a părinților. Unuia îi se spune că celălalt părinte a mărturisit, deci mărturisește și tu că au fost acte de violență. Copiilor li se spune că părinții au spus că nu vor să se le mai vadă, pe Sara în principal. Contrar convențiilor internaționale, surorile au fost separate și au ajuns în familii diferite. Traumatizată, sora mai mare a încercat de 5 ori să își pună capăt zilelor, ultima dată în urmă cu o săptămână. A fost sesizată poliția, dusă din nou la serviciul de psihiatrie cu asistență. Sara este supusă unui tratament de altfel greșit, cu pastile psihotrope, a ajuns la 96 de kilograme la vârsta de 12 ani. Instituții care au fost create cu mult timp în urmă pentru protecția copilului reală, care au devenit gestapouri, au ajuns să fie niște locuri, niște entități, niște instituții care să persecute familiile și mai ales acelea care vor să-și crească copiii în tradiția, în identitatea românească creștină pe care o au. Oficialii români au făcut toate demersurile posibile pe cale diplomatică, dar fără rezultat. Autoritățile de la București nu au primit nici măcar un răspuns din partea statului suedez. Am avut o discuție cu domnul senator Titus Corlățean în vederea realizării unei delegații mixte din partea guvernului, dar și din partea Parlamentului României pentru a merge și a discuta cu autoritățile la fața locului. Tatăl celor două fetițe, care au exclusiv cetățenie română, este manager de vânzări, iar mama asistentă medicală. Recent, unchiul fetelor, aflat în România, a cerut oficialilor suedezi repatrierea și custodia copilelor, dar a fost refuzat. Tragedia familiei Samson amintește de situația dramatică prin care au trecut și familiile Bodnariu și Furduia, ai căror copii au fost luați abuziv de autoritățile din Norvegia și respectiv Germania.